Bine v-am găsit, dragi prieteni, un nou podcast pentru Fundația Rolda. L-am alături și sunt onorat pe domnul profesor Andrei Tănase. Am niște întrebări foarte interesante, așa cum s-a întâmplat întotdeauna, și sper mult să vă fie utile, pentru că până la urmă suntem iubitori de animale, nu numai de câini, nu numai de pisici, de animale în general, și de asta suntem aici. Așa că eu țin să mulțumesc încă o dată Fundației Rolda și să îl salut pe domnul profesor. Bună seara, domnilor! Mă bucur și vă mulțumesc pentru invitație. Avem niște întrebări care nu sunt ele sunt simpluțe, sunt sigur că vi le-ați spus de foarte multe ori, dar până la urmă un răspuns al unei persoane cu adevărat pricepute contează, pentru că știți bine, variantele nu sunt multe și cu toții trecem până la urmă prin tot felul de situații cu animăluțele noastre. Prima ar fi mit sau realitate când vorbim despre apariția cancerului, dacă este câinele sterilizat sau nu. Contează în vreun fel sterilizarea pentru a nu apărea cancerul sau este un mit? Depinde. Întrebarea e largă și răspunsul trebuie să fie ceva mai detaliat ca să putem înțelege. Despre animalele de companie, în primul rând, trebuie să clasificăm problema cu sexul, mascul sau femelă. Putem face însă o analogie între medicina veterinară pentru animalele de companie, adică să zicem câine și pisică, cu toate că sfera animalelor de companie nu se oprește la aceste două specii, și spunem că dacă spuneam că facem o analogie între animăluțele noastre de companie amintite anterior și noi ca specie umană, în ceea ce privește incidența cancerului, la cățele și pisici, pe primul loc se situează cancerul mamar. Așa cum și în medicina umană, pe primul loc la femeie se situează cancerul de sân, urmate de celelalte, ca incidență. Nu același lucru se poate spune și despre sexul masculin, pentru că dacă la bărbat cancerul de prostată ocupă printre primele locuri, la câine și motan acesta este mult în urma altor tipuri de cancer. La celelalte animale de companie, să spunem, adică la cai, să-i vedem pe aceștia ca fiind introduși recent în grupul animalelor de companie, incidența acestei maladii este redusă, ea fiind în principal reprezentată de melanom, care este un sarcom de tip special, ca punct de plecare este melanocitul și care apare în special la caii culori deschise, deci caii suri și caii dereși. Specia andaluză este cea mai tributară în această specie. Sigur că flagelul acesta al maladiei cancerului, începând cu a doua parte sau sfârșitul secolului 20 și începutul secolului 21, este foarte complicat, chiar și în a o explica, dar minte în a o trata. Fiind vorba despre progrese, în medicina umană s-au făcut pași uriași. În medicina veterinară n-am putea să spunem același lucru, cu toate că și aici pașii, făcând sau ținând o proporție între cele două exemple,
pașii sunt și aici destul de mari și semnificativi. Cancerul în ziua de astăzi nu mai este o boală care, odată apărută, nu poate fi tratată. În foarte multe tipuri de cancer și în foarte multe localizări, în special în sfera medicinei umane, dar și în sfera medicinei veterinare. Detaliind mai departe, cred că intrăm în subiecte și în amănunte care țin de profesionalism și de individ. Pentru fiecare individ în parte trebuie să ai un anume trial de tratament în ceea ce privește cancerul, în așa fel încât să fie unicat, să te ocupi îndeaproape de el, să-l pui un diagnostic precoce, să aplici un tratament corespunzător, în așa fel încât să ai rezultate cât mai bune. Iată de ce, atât în medicina umană cât și în medicina veterinară, încercăm să evităm cuvântul de vindecare, înlocuindu-l cu indice de supraviețuire. Mult spus indice de supraviețuire, și ca să vă dau un exemplu sau să vi-l explic, nu să vă dau un exemplu, să vi-l explic, este acela că indicele de supraviețuire este o fracție în care spunem arbitrar că exitusul, deci moartea subiectului care a fost diagnosticat cu cancer, poate surveni în clipa sau în momentul diagnosticului, și timpul scurs de la momentul diagnosticului și până la deces după tratamentul medical. Deci, sterilizarea până la urmă reduce apariția cancerului sau este doar un mit? Ca să răspund drept și ca să nu ridic suspansul celor care ne ascultă, da, nu este un mit. Punct. Această idee a venit acum vreo în jur de 20 de ani, când cineva a lansat-o, cineva care avea un cuvânt de spus, a lansat-o după un articol care a apărut într-o revistă de specialitate în Statele Unite ale Americii și care spunea: castrarea cățelelor și a pisicilor înainte de apariția primului ciclu de călduri, rețineți vă rog, înainte de apariția primului ciclu de călduri, poate reduce incidența cancerului mamar la individul respectiv cu 60-80%. Dacă stăm și ne gândim că aceste animăluțe, femelele de câine și pisică, sunt predispuse în proporție de 60 până la 80%, 80 din 80% este un procent extraordinar de mare. Atunci când am aflat-o, am spus ca și comentariu că am pus punctul prea mare și prea repede după această afirmație. Și ca să îmi justific această atitudine, v-aș putea da iarăși un exemplu din medicina umană în care în momentul anilor 70 și ceva, tot în Statele Unite, dacă nu mă înșel, firma La Roche a descoperit tamoxifenul, care este un antiestrogenic și care se folosește în tratamentul cancerului de sân la femeie. Și au făcut o reclamă extraordinară și au spus: am terminat cu chirurgia sânului, am terminat cu mutilarea femeilor, am descoperit tamoxifenul, tratamentul cu tamoxifen este salvator și femeile scapă de cancerul mamar. După câțiva ani de zile, vreo 10-15, aceeași firmă a ajuns la concluzia că dacă iei mai mult de 3-4 ani de zile ca femeie diagnosticată cu un neo de sân, acest tamoxifen poate induce cancer de ovar sau de uter. Așa se întâmplă și la animăluțele noastre. Am pus punctul prea
mare și prea repede, pentru că scăpăm într-o oarecare măsură de cancerul mamar, dar apar alte patologii, alte probleme și nu întotdeauna scăpăm. Să le vom discuta dacă sunteți interesați, să vedem și care sunt aceste probleme. Și ca ultimă precizare în problema asta vreau să vă spun că aceeași voce care a spus acum 20 ceva de ani că incidența cancerului mamar este scăzută și că trebuie castrate femelele înainte de apariția primului ciclu de călduri, vine acum și spune că aceiași americani sau aceleași reviste au scris într-un alt articol că n-ar fi important pentru că chiar dacă scapă de cancerul mamar apar alte forme de cancer și atunci incidența cancerului mamar luate în general nu este redus cu 80%, ci cu mult mai puțin. Comparativ cu celelalte forme care apar legate de această castrare, din punctul meu de vedere, această castrare înainte de apariția primului ciclu de călduri nu este de luat în considerație și nu este de practică, nu este recomandată pentru practică. Interesant și complicat. Anestezierea. Anestezierea animalelor de companie, până la urmă, este periculoasă? Nu știu, și asta este un mit? Este real? Să vorbim numai de mituri? Putem vorbi cât vreți de mituri. Nu este periculoasă. Să ne înțelegem bine. Iarăși fac analogie cu medicina umană. Îmi place să fiu pus la punct și cu lucruri care țin de medicina umană, chiar dacă le abordez tangențial. Domnilor, să vă dau un exemplu sau scurt. Oamenii se îmbolnăvesc de inimă în marea lor majoritate la vârste înaintate și trebuiesc operate tocmai pe inimă. Nu le putem face operația pe viu, ci trebuie să-i anesteziem. Și trăiesc. Uitați-vă la mine, sunt unul din exemple. Am 21 de ani de când sunt operat pe inimă cu anestezie și trăiesc. De ce anestezie? Din ce cauză? Că inima e bolnavă. Și acum vin și vă spun foarte clar și direct. În momentul în care nu știi să o faci, în momentul în care nu ești sigur pe anestezie, în momentul în care ți-e frică de ea, bineînțeles că este elegant să spui, vă rog frumos, eu, știți, nu am posibilități tehnice să fac să nu știu ce, mergeți în partea cealaltă. Anestezia, dacă știi să o faci, este corectă, fără riscuri. Punct. Da, mi se pare logic, până la urmă, da. Când este prea târziu pentru tratamentul împotriva cancerului? Când considerăm că tratamentul este tardiv, în momentul în care cancerul deja este depistat? Atât în medicina umană cât și în medicina veterinară, vedeți că este un motiv la mine să mă leg de medicina umană. De ce mă leg de medicina umană? Pentru că medicina umană este secvențiată, dacă vreți să o numiți așa, poate că nu este termenul corect, este specializată, iar specializarea acestor colegi de-ai noștri, permit să spun treaba aceasta, medici umani, ei au o bucățică mică și merg cu știința în profunzime, la mare adâncimi. Noi avem prea multe specii de animale și avem prea largă paleta de abordare a patologiei și nu putem să cuprindem atât de bine și de important toate domeniile. Sigur că am început să ne diferențiem și noi, să ne specializăm, vorbesc ca medici veterinari,
în diverse ramuri, de exemplu neurologie, de exemplu ortopedie, de exemplu chirurgie generală, de exemplu boli de nutriție și metabolism, de exemplu boli ale aparatului respirator, boli ale aparatului renal, dar avem și așa destul de multe specii. În ceea ce privește cancerul, și în medicina umană, chiar și la începutul mileniului 3, linia principală în tratamentul oncologic a fost, este și la începutul mileniului 3 a rămas chirurgia. Cât este de devreme? Este foarte bine să începem tratamentul, în ghilimele spus, înainte de depistarea cancerului. Deci cu cât este mai precoce, cu atât șansele de reușită sunt mai mari. Și, să zicem, indicele de supraviețuire de care vorbeam înainte este mai mare. Extirparea unei tumori cumva garantează, eu știu, faptul că nu vor mai apărea și alte tumori canceroase? Presupun că vorbim despre metastaze, adică dacă ai descoperit o tumoare, ai extirpat-o, cumva îți garantează faptul că nu vor mai apărea și alte tumori? Nu, niciodată. Deci să ne înțelegem, dacă îmi permiteți și nu vă supărați, să fac o precizare. Boala tumorală se împarte în două mari categorii: tumori benigne și tumori maligne, în funcție de caracteristicile acestea. Tumorile benigne sunt circumscrise, reproduc țesutul din care provin, după extirpare nu dau recidivă locală și nici nu metastazează. Cu o singură excepție sau cu o singură precizare: extirparea să fie în totalitate. Spre deosebire de acestea, caracteristicile care le determină să fie de rea natură, adică tumori maligne, ele nu sunt circumscrise, nu sunt izolate, ci au o creștere infiltrativă, nu reproduc țesutul din care provin, dau metastaze și după extirpare pot apărea recidive locale dacă această extirpare nu este făcută corespunzător. De aceea, în timpul unei intervenții chirurgicale oncologice, primul lucru pe care trebuie să-l ai în vedere este să izolezi tumoarea și să extirpi în totalitate și la mare distanță față de leziunile macroscopice ale marginii tumorii, în așa fel încât să nu lași să ajungă acolo, cel puțin în primă fază, celule care se implantează de regulă în țesutul normal și pot da naștere unei noi tumori. Ce teste pot anunța un cancer timpuriu, deci unul tratabil, ca să spun așa? Ei, în medicina veterinară problema este foarte complicată. Dacă în medicina umană omul simte și dacă este conștient, se adresează unui medic de familie, un medic specialist, trimis de medicul de familie, sau direct el se duce și spune: domnule, uite, vreau să fac așa și așa, așa, și descoperim un cancer în stadiu 0 sau în stadiu 1, poate cineva să mă contrazică cu acest stadiu 0, dar s-ar putea să nu aibă dreptate. Ar trebui să-mi aducă multe argumente. Ar putea să îl scape, adică să îl înlăture prin trialul clinic oncologic, în așa fel încât
să fie la un moment dat considerat impropriu spus vindecat, deci cu un indice de supraviețuire de zeci de ani, față de animăluțele noastre de companie care sunt atât de rezistente încât în momentul în care manifestă simptome clinice care pot pune un semn de întrebare și o săgeată spre o patologie tumorală malignă, apar foarte târziu. Din acest considerent, la animalele noastre de companie, tumorile sunt descoperite ca și la om de regulă, că nu este o surpriză sau nu este ceva... Sunt descoperite târziu. Nu, pot fi descoperite accidental. Nu mă simt bine, am o jenă în respirație, nu știu ce, mă duc cu tare, fac o radiografie. La radiografie, interpretarea radiografiei respective, imaginii, îi spune, zice, aici este un punct nevralgic. Este un mare semn de întrebare. Vă rog să mai faceți și asta, și asta, și asta, și asta, și asta, și asta. La noi, în momentul în care descoperim tumoarea, după simptomatologia clinică, este puțin cam târziu. Mai mult de atâta, nu știu cum să mă exprim ca să mă înțelegeți bine și să nu deranjez pe nimeni, se poartă așa în istoricul inteligenței poporului român faptul că dacă cumva a apărut vreo tumoare și nu știu ce, dom'le, nu umbla la ea, că dacă o operezi, mori. Păi și dacă nu o operezi, nu mori mai repede? Dar nimeni nu-ți garantează chestiunea asta. Cel mai bine și cel mai bine și reușitele cele mai mari, indiferent de specie, dacă îmi permiteți, sunt atunci când tumorile sunt descoperite precoce și sunt tratate corespunzător. Axul principal al acestui tratament fiind întotdeauna chirurgia. Există șanse de vindecare completă prin chimioterapia la animale? Da, sigur că da, există șanse de vindecare completă. Vedeți, în jurul meu spunând cercul în care eu încă funcționez în profesie, în momentul în care apare un cancer sau o suspiciune de cancer, toată lumea încearcă să investigheze întreg organismul și prima impresie este, sau primul indiciu sau prima recomandare pentru persoana respectivă, deținătorul de animale, este să-i facă o radiografie sau să-i facă o ecografie. Și aici părerea mea este puțin mai detaliată. Sigur că trebuie făcut, sigur că trebuie văzut care este statusul general al organismului respectiv. Și trebuie să faci toate investigațiile posibile. Dar răspunsul unora dintre noi este puțin eronat, dacă îmi permiteți, din punctul meu de vedere. Vine un subiect, un pacient cu o formă de cancer, n-are importanță. Dom'le, să-i facem o radiografie pulmonară. Trebuie înțeles că nu toate cancerele duc, chiar și dacă sunt la animăluțe, la metastaze pulmonare. În medicina umană este foarte cunoscută cum se duce și de ce se duce și care este mecanismul de transmitere al metastazelor și locul acestora de elecție. Iarăși revin cu un paralelism și spun, dacă cancerul de sân la femeie ajunge în coaste, după care ajunge în oasele bazinului, după care ajunge
în corpul vertebrelor și în ultimă instanță în foița viscerală a neurocraniului. Oare cum se întâmplă treaba aceasta? Și totuși există o explicație. În 1970 și ceva, un italian anatomist pe numele Del Regato a descoperit și a pus la punct cu siguranță un plex venos paravertebral cu un sistem de valve în care circulația sanguină venoasă este lentă și este retrogradă, începând de la bazin sau coccis și ajungând în neurocraniu. Și iată că am descoperit cum tumoarea din sân ajunge în primă etapă nu prin acest plex venos paravertebral în oasele bazinului, altul este mecanismul, nu intrăm în amănunte, dar cum ajunge din bazin în neurocraniu. La animalele de companie, câini și pisică, nu este așa. Foarte interesant. Ajung mai repede metastaze din tumorile mamare în pulmon decât ajung în metastazele de la specia noastră, de la femeie. Cum să vă spun eu dumneavoastră, vreau să pun în evidență faptul că în momentul în care mulți din practicieni fac o investigație imagistică și găsesc o formă de tumoare mai mare sau mai mică pulmonară, îi spui, dom'le, păi nu mai am ce să-i fac, este prea târziu, are metastază pulmonară, partida este pierdută. Și atunci stau și mă întreb, dacă partida este pierdută, chiar la toate este pierdută? Și de ce este pierdută? Păi dacă are o tumoretă cât de mică, există chimioterapia. S-a gândit cineva la ea? La câine, deci la cățea și chiar la câine, chimioterapia poate fi aplicată cu bune rezultate în foarte multe din cazurile tumorilor ce apar la această specie, că este femelă sau că este mascul. La pisică însă nu, pisica este mai sensibilă. Pisica are specificitate toxică la anumite citostatice, pisica este mai sensibilă la celelalte citostatice care le poate tolera, nu trebuie să intrăm acum în amănunte, însă ca și la om, în anumite situații, doza de citostatic nu poate fi aplicată după calcule matematice și științifice. Este vorba și de reactivitatea și de toleranța organismului. Și atunci, chiar și la om, în loc să-i fac doză de 100%, eu fac de 70%, de 60%, de 50%, ca să măresc. La 50%, părerea mea este că este mult prea puțin, dar, mă rog, se poate întâmpla. Ca să-i măresc indicele de supraviețuire. Dar omul este foarte bine supravegheat. Sunt trialuri de chimioterapie care se fac sub supraveghere strictă medicală. În momentul în care apar reacții adverse, avem o serie de specialiști și subiectul sau pacientul respectiv este dus în reanimare și este ținut în perfuzii, ba chiar îi facem și o comă indusă și îl tratăm în așa fel încât să-l scoatem din această stare. La animale minunea asta nu prea merge. Îi pui un pansament după ce îi faci o operație și în secunda 2 și îl smulge de acolo sau să linge excesiv și scoate firele. Și atunci nu putem să cooperăm. E problemă doar de cooperare. Să nu vorbim și să nu credem că cei care se ocupă de această maladie nu sunt suficient de bine puși la punct. Și nu este ușor cu siguranță. Vedeți chirurgia ca pe o artă? Fără doar și poate.
Prima dată trebuie să-ți placă, a doua oară să ai două mâini drepte, a treia oară să intuiești ceea ce vrei să faci și a patra oară, așa cum din pensula unui artist plastic iese un tablou care, hai să spunem, un cal în care dacă te uiți la el ai impresia că deja se desprinde din pânza de pe perete și parcă ar pleca, tot așa ar trebui să fie și mâna și priceperea și talentul unui chirurg care să poată face ceva. Chirurgia nu poate fi făcută de oricine. Bine. Nu. Trebuie să ai un pic de talent. Dacă așa o iei, am văzut o groază de medici cu renume, oameni pe care îi apreciez tot în medicina umană și cu care, pe lângă care am stat și am văzut și am discutat cu domniile lor și am văzut că știu să facă niște lucruri și m-au uimit și am luat exemplu de la ei și am încercat să-i copiez. Dar sunt și oameni care citesc și o fac după carte. Dar în chirurgie, ca și în medicină, nu există un șablon. Nu există boli, există bolnavi. La noi, în medicina veterinară, la fel. Toți ne dorim ca prietenii noștri patrupezi să trăiască cât mai mult. Cum putem să prevenim cancerul, deși în mare parte ne-ați explicat, dar totuși vă pun întrebarea asta. Cum putem să prevenim cancerul? Păi, dacă ne uităm așa în mare la etiologia cancerului, vedem că el are componentă genetică, componentă de individ, componentă de exploatare sau exploatare, componentă alimentară și componentă a factorilor de mediu. Și atunci, să o luăm cu sfârșitul. Dacă luăm un câine și îl ducem la Cernobâl, la sigur face cancer, în proporție de peste 90%. Și s-a dovedit acum, în ultimele zile, cu pădurea roșie și așa mai departe. Nu e treaba noastră, e altora. Îl ferim de radiații. Tratamentele nu sunt la voia întâmplării. Vitaminele care sunt medicamentele, complexurile vitaminice trebuie să administrate, sunt foarte bune, dar trebuie să administrate cu discernământ. Nu, am văzut în farmacie, am luat astea bune, ce sunt? Multivitamine, dă să-i dau la câinele meu sau dă să-i dau la pisica mea. Îi cade blana. Și atunci trebuie să-i fac fel de tratamente ca să nu-i mai cadă blana. Să ne înțelegem. Iarăși fac analogie cu medicina umană. Domnilor, ne spălăm pe cap. Avem 10 cm pătrați de producție piloasă pe cap. Și după ce ne-am spălat pe cap, în vasul respectiv, cu o filighean, chiuvetă sau duș, rămân câteva fire de păr. Păi de ce nu extrapolăm la animăluțele noastre de companie care sunt pline de păr? Și atunci, bineînțeles că în casă lasă niște păr. Nu trebuie să-i dai niciun medicament. Ea năpârlește săraca. Dacă este ținută în casă și are temperatură constantă, năpârlește constant, de la 1 ianuarie la 31 decembrie. Dacă este ținută în curte, năpârlirea este sezonieră. Nu trebuie să intervenim cu atâtea medicamente, nu trebuie să-i schimbăm metabolismul, nu trebuie să intervenim în natura care de milenii a creat aceste specii. Noi doar trebuie să le îngrijim și să avem grijă să le păstrăm într-o stare de sănătate cu atâta cât putem și cu atâta cât știm. Sigur că trebuie date și vitamine
și avem medicație diversificată și noi, ba chiar foarte diversificată. Mâncarea. Asta era următoarea întrebare pe care vreau să vă pun. Dacă alimentația contribuie cumva la apariția cancerului. Da. Și un exemplu, eu știu, elocvent este că această mâncare în exces poate duce la apariția unor maladii chiar și tumorale. De obicei sunt boli de nutriție și metabolism în primă etapă, dar pot fi și celelalte asociate datorită mâncării. Acum, mâncarea. Mâncarea care este acum, mai ales mâncarea uscată, din punctul meu de vedere, este foarte bună. Din mai multe unghiuri privită. Prima dată are proteină vegetală foarte multă. A doua oară are și grăsime vegetală foarte multă. A treia oară are proteină animală pentru carnivore suficientă, care să suplinească aminoacizii care organismul nu prea poate să-i ia decât în combinație cu grăsimi, în combinație cu vitamine, în combinație cu catalizatori. Și atunci este foarte bună. Și o a doua chestiune în care aceste bobițe, să le spunem noi, deci mâncarea uscată a animalelor noastre de companie este bună pentru că în sezonul estival nu atrage niciun fel de altă formă de viață în jurul ei, ca să fiu elegant și să spun treaba aceasta. Și ele stau mult și bine și sunt bine consumate și nu-și pierd calitățile. Nu același lucru aș putea spune dacă această alimentație este în exces. Alimentația în exces, hiperproteică, poate duce la anumite dereglări metabolice care, combinate cu factori genetici, cu sensibilitatea organismului, pot apărea cancer la om. Dar, cancer la animale. Ușor îmi răspunde domn profesor la întrebări, pentru că tocmai asta vreau să întreb. Factorul genetic contribuie și el la apariția cancerului? În mod cert, și dacă mă întrebați pe mine și vreți o părere personală, dar această părere personală este fondată pe literatura de specialitate, pe cunoștințele dobândite, pe discuțiile și lucrările pe care le discut cu colegii mei de specialitate, cu prezentările la simpozioanele științifice, da, este indiscutabil. Factorul genetic, factorul de individ, factorul de mediu, în care factor de mediu intră radiația, substanțele iritante, chimice sau fizice, metabolice. Dar factorul genetic, clar, primordial. Este primordial. Factorul genetic urmat de factorul de individ. Că nu toți indivizii au... Există rase de câini mai predispuse la apariția oricărui tip de cancer, a cancerului, și dacă da, care considerați că ar fi acelea, nu știu, sau dacă vorbim, putem să vorbim și de talie mică, talie mare. În apariția cancerului nu am uitat un element, vârsta. Vedeți dumneavoastră, dacă iarăși în medicina umană apar din ce în ce mai mult subiecți cu boală tumorală la vârste fragede, la animalele de noastre de companie, chestiunea asta este foarte rară, aproape că nu trebuie să o luăm în considerație. Dar sunt rase mai predispuse? Păi, v-am dat la început un exemplu. Melanomul malign la cabaline.
sunt predispuși rasele cu culoare, care au culoare deschisă. Adică cei albi, surul și dereșul, și cel mai predispus pentru această rasă este rasa andaluză. Spania, dresaj, toată lumea probabil știe. La câini presupun că cei albi, cei nu au importanță, nu are importanță. În general, la câinele, cum să vă spun eu dumneavoastră, la câine diferă, adică importantă este mai mult vârsta și condițiile de mediu în care el trăiește decât rasa. Sigur că sunt statistici, dar statisticile nu sunt pentru ascultătorii dumneavoastră și ai mei în seara aceasta, ci pentru noi ca profesioniști. Pentru că eu, dacă văd o formațiune care deformează într-o oarecare măsură o glandă mamară, o crupă la un câine, o burtă sau, eu știu, o mandibulă la o pisică, eu stau și mă gândesc, ce pisică e? Ce câine este? Din ce rasă? Și mi-aduc aminte, literatura de specialitate îmi spune că frecvent se întâlnește un anume tip de tumoare la specia asta, cum ar fi, de exemplu, la Rottweiler. Da? Dar asta nu e o regulă. Da. Nu este o regulă, nu este o regulă. Poate să fie ciobănescu german, nu este o regulă. Toată lumea vine și spune că... Deci nu sunt rase mai predispuse. Nu sunt rase mai predispuse, ci indivizi mai predispuși. Dar indivizii pot fi din diverse rase, nu. Nu există o rasă predispusă din punctul meu de vedere. Doresc personal să-i mulțumesc domnului profesor pentru că ne-a dat atâtea informații. Sunt absolut sigur că am fi putut sta o grămadă de timp să aflăm lucruri noi și foarte interesante, pentru că este un om care cu adevărat ne poate ajuta. Vă mulțumesc, domnule profesor. Cu plăcere și altă dată. Fundația Rolda, iarăși pentru dumneavoastră aici prezentă, cu informații și cu ajutor pentru toți cei care consideră că animalele sunt aproape de sufletul lor. Vă mulțumesc și ne revedem la o nouă ediție.